Pierderea energiei interioare a omului este astăzi, vedem, incapacitatea celulei spre divizare, adică ea nu se mai regenerează. Dacă ne uităm la un copil care zburdă 12-14 ore pe zi, treaba este foarte simplă, are cu ce se manifeste în el pentru că fiecare celulă funcționează. I'm regenerated. Da, exact, regenerarea, adică îmbunătățirea, optimizarea acestei gene primite. Și cea fizică, cum este epigenetica, dar și cea sufletească. Gena fizică este construcția la strămoși, la generațiile anterioare, iar gena sufletească este podul dintre viața noastră interioară spre ceea ce lucrăm și acționăm în lumea noastră exterioară. De asta avem nevoie de echilibru, iar el trebuie să fie una din ocupațiile esențiale pentru un om care vrea să fie sănătos pe toate planurile vieții sale, fără să aibă deraieri de la scopul și țelul său. Și de asta e nevoie de îmbinarea multor activități și profesionale și relaționale, dar și sociale și spirituale, care se realizează prin a da cezarului și al cezarului, sau cum am spune fiecare dintre noi, să dăm timp, energie și resurse și educație pentru fiecare parte a noastră relațională, socială, spirituală și financiară. Accelerarea în acest proces de regenerare se face, cu toții știm, prin experiențe virale, puternice, senzoriale, kinestezice și vii, iar cele mai puternice sunt experiențele în care disconfortul, durerea sau neplăcerea apar. Acestea sunt cele mai puternice momente în care ne regenerăm unii pe ceilalți și pe noi înșine, evident. Delăsarea de la una dintre acestea duce dezechilibrul la cealaltă și unul din factorii esențiali pentru a avea această energie constantă este capacitatea fizică de a susține fiecare plan al vieții noastre. Și dacă ne uităm la un sătean de pe o uliță din România, o să spună că omul e nevoie să fie capabil să împace și capra și varza, adică să le facă pe toate câte puțin constant. Dar totuși, pierderea energiei interioare a omului este astăzi, vedem, incapacitatea celulei spre divizare, adică ea nu se mai regenerează. Dacă ne uităm la un copil care zburdă 12-14 ore pe zi, treaba este foarte simplă, are cu ce se manifeste în el pentru că fiecare celulă funcționează. La un om matur, această energie scade pe măsura incapacității corpului de a se autoregenera celular și din cauza faptului că sunt pierderi masive de celule zilnic pe care un om le resimte și energia acestuia va fi vizibil încetinită odată cu vârsta, odată cu trecerea prin viață. Asta vedem și în gânduri, și în acțiuni, și în forța de creație și determinare a unor lucruri, omul încetinește. Mintea noastră este corelată cu microbiomul acestor intestine, iar substanțele microbiomului susțin și influențează partea noastră psihică. Dacă știm că hrana ne influențează gândurile și le determină, în funcție de energia hranei putem să ne stabilim ce gânduri vrem, pentru că știm că fiecare aliment și lichide relaționează cu diverse componente din corpul nostru, iar toate acestea adunate influențează deciziile și alegerile pe care noi le facem zi de zi în viață. Gândirea noastră coerentă este determinată de voința noastră interioară, iar gândirea deviată de la realitatea este determinată de iluzii, imaginație trivială, fără să avem un scop, și avem nevoie să avem tot timpul în supraveghere gândurile. Regenerarea pe foarte multe practici de lucru o găsești la mine pe site, pe conferințe online, la alexandruplesa.ro, la partea de webinare și de conferințe, masterclass-uri destinate acestor practicieni care vor să aibă sănătate și forță a vieții sale interioare. Vei descoperi foarte multe practici de întinerire și de detoxifiere cu multe alimente lichide, metode ajustate să genereze un om echilibru, sănătate și capacitatea funcțională a fiecărei părți de noi să meargă la un nivel superior și să avem putere în ceea ce facem. În final, regenerarea celulară a corpului nostru este obligatorie și mai ales a creierului. Și acesta este un alt target pe care aici, pe conferințe online, unde vezi link sub acest video, poți să accesezi foarte multe conferințe, cum am spus, webinarii și masterclass-uri care să-ți dea practicile, substanțele, metodele și modalitățile prin care tu ai șansa să refaci structurile neuronale ale creierului tău încât să poți determina ce vrei tu în viață mai departe. Să-ți fie de bine!